Gata? Așa, mama, da, așa, mama. Sigur că da. Cine acolo? Tati? Tati, da. Uite aici sus. Aici sus. Hai sus. Tati, ascunde-te. Ascunde-te și vine după aia. Hai. Cine e acolo? Oh, Lucas e acolo. Da, mama. Dar nu încolo. Nu încolo. Hai înapoi, uite aici. Hai, uite aici. Așa, mama, hai. Îl vezi? Hai. Îl vezi, tati? Cliffhanger. Da, mama, da. Trebuie sus. Hai sus, hai. Hai sus. Oh, acum trebuie să te țin eu, dar singur, mama, urcă de singur. Ce bate inimea raniană. Hai, de mine, ce greu a fost, mami. După ce am făcut tracțiuni, logic. Ți-am zis că se ridică singur. Ai văzut, tati, când mă ridic singur în brațe? E mult pentru un bebeluș, mă? Mi se pare mult. Am obosit acum, mai iau o pauză de la cățărat. Cine e acolo, tati? Spune, tati, am 8 luni și mă cățăr, fac tracțiuni în brațe. Da, ia uite-te la mine, ia uite-te la mine, tati. Așa, mă ridic singur, da, mă prinde sus cu amândouă mâini și acum mă ridic. Uite, mami nu mă ține, nu mă ține, mami. Mami nu mă ține. Da, așa, am făcut tracțiuni și acum mă duc la frigider și acum vin la tine. Hai la tati, hai la tati, hai. Așa, hai la tati, hai la tati. Hello. Hai, da, cine e acolo? Aparat foto. Dă-i un pusi, dă-i pusi. Pusi. Așa, mama, cine e acolo? Aparatul foto? Da? Hai, zi pa! Spune pa, pa!